Dragii mei prieteni, m-am întrebat de foarte multe ori cum le merge creierul la acei oameni care rețin acțiuni minore mici din viața lor interioară și cum reușesc ei să le acceseze instant. Era un tip în Michigan care își aducea aminte din toate cărțile și manualele citite de el la ce pagină era un eveniment sau altul. Ei bine, cum și-a deblocat el mintea? Ce l-a făcut pe el să aibă acces la acea informație spontană? Ei bine, în alte dăți m-am întrebat, evident, cum unii oameni își ating acel nivel miraculos pentru mine de autovindecare instant, spontan, prin ce fel de acțiuni emoționale, spirituale trec ei cu mintea și cu trupul lor ca să se poată autovindeca. Ei bine, în cele din urmă, evident că m-am întrebat cum unii sau alții reușesc să își realizeze cam tot ceea ce ei își doresc, ce manifestă, ce cugetă, ce contemplează lumea lor interioară, cum de ei ajung să realizeze repede tot ceea ce ei își doresc. Cum așa repede, la un cel, la un scop realizat. Ei bine, m-am întrebat cum trec ei peste limite, peste obiceiuri, peste programările sociale, dogmatice, religioase sau familiale și cum și le depășesc și alții stau 30 de ani ca să și le rezolve. Ei bine, din cauza acestor fantastice întrebări pe care le ai și tu acum, am început căutările acum 20 de ani călătorind pe această enorm și de frumoasă planetă, observând diverse culturi, tradiții și obiceiuri care își disciplinează elita lor interioară de oameni și cum fac pe aceștia să îi crească. Am cercetat oameni din foarte multe triburi, din Amazon până în Japonia, din Okinawa până în San Francisco, rețete vechi, diferite ordine inițiatice, oameni cu foarte multă putere de a fi lideri, cei care și-au depășit fricile, temerile, fobiile, pe cei care și-au vindecat necruțătoarele lor boli și cum alții și-au șlefuit partea lor interioară încât am văzut eu în ei cum pot să mi le șlefuiesc și eu și de asta vreau să împărtășesc cu tine în acest masterclass cum să faci și tu asta și permite să o duc până la capăt. Una dintre cele mai frumoase experiențe pe care am trăit-o a fost când am văzut efectiv cum starea omului interioară, cum se simte el de fel în generozitate, în prietenie, în atenția de a lucra cu ceea ce este, nu cu ceea ce poate fi, în iluzia sa, poate determina în om vindecarea, atât cea fizică, cât cea comportamentală, cât și cea spirituală și în relația pe care o are cu cei din jurul său. Astfel, oameni care își gestionează foarte bine starea, evident că arată mai bine, se simt mai bine, se fericesc ei pe ei înșiși mai bine. Am văzut oameni care își transformau cumva vârsta, deși aveau 80, 90, 95 de ani, prin starea lor interioară, îi făcea să arate de 60 de ani. Și nu era legat de ceea ce mâncau ei, nici de ceea ce munceau, ci în felul în care ei decideau sau alegeau conștienți să-și trăiască existența clipă de clipă, moment de moment. Așa că, dragii mei prieteni, creșterea forței vitale aduce la pachet, evident, îmbunătățirea performanței acestui sistem imunitar colosal, starea de creativitate, de inovație, idei mai multe, putere de decizie și putere de risc, cât și forța de a fi responsabil și atent în fața problemelor sau dificultăților sau contextelor vieții de orice ordin și de orice nivel. Abilitățile de gândire strategică, de decizie, de risc, de responsabilitate sunt de foarte multe ori suprimate, fie din lipsă de nutrienți în corp, oamenii nu mai au minerale și săruri, fie din obișnuințele sociale, familiale și religioase, fie din educația primită la școală. Totuși, știu că asta vrei și asta cauți și am și eu aceeași căutare ca și tine, deblocarea potențialului nostru interior, creșterea puterii noastre interioare este unul dintre cele mai puternice webinare pe care eu le fac și vreau să te întâlnești cu oameni care au făcut-o prin acele tehnici și metode pe care o să le prezint pentru a învăța și eu de la ceilalți ție și după aia să poți împărți și tu, după ce le-ai practicat și le-ai verificat, cu oricine dorești tu din jurul tău încât să-i ajuți, evident, cât de mult poți tu pe ceilalți. Contextul actual, deși ne permite să avem exemple digitale la un click distanță, că intrăm și ne uităm la ceilalți ce fac ei online, acesta nu reprezintă decât startul unei discipline interioare
vindecătoare sau autovindecătoare și nu garantează că într-adevăr se va întâmpla și tine. Dar pentru că vrem să realizăm această intenție a noastră interioară și te invit să o facem împreună, atunci propunerea mea este să accesăm oameni și exemple vii care trăiesc printre noi, care experimentează printre noi și să recunoaștem în ei capacitățile și abilitățile pe care vrei și tu să le ai și ți le dorești să le practici în viață. În educația și în învățătura lor vom aborda aceste tehnici și metode ale creșterii forței noastre și puterii noastre interioare, vom debloca funcții noi și aceste lucruri le vei descoperi în masterclass-ul de mai jos, pe care tu ulterior le poți verifica pentru tine și împărți celor dragi din viața ta. Din acest motiv, te invit cu toată puterea la acest masterclass în linkul de mai jos ca să-ți fie de mare